atât de mult a iubit Dumnezeu lumea, încât l-a dat pe Fiul Său, unul născut, ca oricine crede în El să aibă viață veșnică. Domnul să fie cu voi. Și cu Duhul tău. Citire din Evanghelia Domnului nostru Iisus Hristos după Sfântul Matei. Mărire-ți-e, Doamne! În acel timp, Iisus le-a zis arhiereilor și mai marilor poporului: ascultați o altă parabolă. Era odată un stăpân care a plantat o vie, a înconjurat-o cu un gard, a săpat un teasc și a construit un turn. Apoi a dat o arendă unor viticultori și a plecat în călătorie. Când s-a apropiat timpul culesului, i-a trimis pe servitorii săi la viticultorii ca să primească roadele sale. Dar viticultorii, prinzându-i pe servitorii săi, pe unul l-au lovit, pe altul l-au ucis, pe altul l-au bătut cu pietre. A trimis din nou alți servitori, mai numeroși decât primii, dar le-au făcut la fel. În cele din urmă l-a trimis pe fiul său la ei zicându-și: de fiul meu le va fi rușine. Însă viticultorii, când l-au văzut pe fiu, au zis între ei: acesta este moștenitorul, haideți să-l ucidem ca să avem moștenirea lui. Prinzându-l, l-au aruncat afară din vie și l-au ucis. Așadar, când va veni stăpânul viei, ce le va face acelor viticultori? I-au zis: pe cei răi îi va ucide fără milă, iar via o va da în arendă altor viticultori care îi vor da roadele la timpul cuvenit. Iisus le-a zis: n-ați citit niciodată în Scripturi: piatra pe care au disprețuit-o constructorii a devenit piatră unghiulară. Domnul a făcut lucrul acesta și este minunat în ochii noștri. De aceea vă spun, împărăția lui Dumnezeu va fi luată de la voi și dată unui neam care va aduce roadele cuvenite. Arhiereii și farizeii, auzind parabolele lui, și-au dat seama că vorbește despre ei și căutau să-l prindă, dar se temeau de mulțimi, pentru că ele îl considerau profet. Cuvântul Domnului. Slavă ție, Hristoase! Iată visătorul, haideți să-l ucidem, să vedem ce se va alege de visele lui. Dragă Părinte Robert, iubiți frați și surori în Hristos, ce ai visat azi noapte? Era întrebarea pe care atunci când eram mici o primeam deseori, ca un stimulent al celor mai mari pentru a scoate la iveală frământările sau bucuriile din sufletul nostru. Este bine să visezi sau este rău? Este benefic să te lași condus în viață de visuri sau ele te pot împiedica? Vă propun ca astăzi să descoperim visul nostru cel mai măreț, visul care a fost plantat de Dumnezeu în inima noastră și este visul vocației noastre, pentru că vocația noastră, chemarea noastră, este un vis al lui Dumnezeu, un vis al Creatorului pentru creatura sa. Și vă provoc ca să îl luăm drept călăuză pe Iosif, visătorul din prima lectură, cel care a avut vise, le-a transformat în visuri și ele s-au împlinit. Istoria lui Iosif, fiul lui Iacob din Vechiul Testament, este una zbuciumată. Probabil că ne este cunoscută tuturor. O știm de mici, am văzut multe ecranizări, multe filme pe seama acestei istorii și ne vorbește despre suișurile și coborâșurile din viața unui tânăr mai întâi, despre necazurile, nedreptățile, dar și despre bucuriile pe care apoi le întâmpină. Și aceste fapte, aceste lucruri, această istorie ne dezvăluie un adevăr și despre viața noastră, că viața noastră, drumul credinței noastre, chemarea lui Dumnezeu este mereu misterioasă și se desfășoară mereu pe căi neașteptate, de multe ori paralele,
uneori cu bucurii, alteori cu necazuri. Și de aceea putem spune cu adevărat că chemarea noastră, vocația noastră este un mister cu două fațete, două fațete care se îmbină într-un mod armonios, dar care la sfârșit aduc împlinire sufletului nostru. Iosif era cel mai tânăr dintre fiii lui Iacob și, cum am auzit și în prima lectură, se bucura de o favorizare din partea tatălui. Era preferatul său, iar tatăl îl onorează cu o haină nouă, cu o haină cu mâneci lungi. Iar toate aceste lucruri stârnesc invidia fraților săi. Ba mai mult, Iosif într-un fel profită de această statura sa privilegiată în fața tatălui pentru a le povesti fraților visele sale, vise de dominare, vise în care ceilalți frații se supun, iar toate aceste fapte atrag și mai mult mânia fraților săi. De fapt, dacă stăm bine să ne gândim, tocmai această sintonie a sa dintre viața lui și vise mai târziu îi va aduce fericirea. Atunci când viața sa va fi lovită în mod dramatic de valuri tulburi, atunci capacitatea sa de a interpreta visele îl ajută să iasă la liman. Îi dau siguranță, îi aduc favoruri, fie în ochii colegilor săi de închisoare, fie în ochii faraonului. Și dacă vreți, este un drum pe care trebuie să-l străbatem cu toții. După ce descifrăm visul lui Dumnezeu cu noi, după ce înțelegem drumul nostru în viață, ce anume ne cere nouă Dumnezeu, avem datoria să ieșim în întâmpinarea celui care este lângă noi, care se confruntă cu dubii, care are nelămuriri, și să-l ajutăm și pe el să își lămurească aceste visuri ale lui Dumnezeu pentru viața sa. Iosif așadar era favoritul lui Iacob, favorit în așa măsură încât era uneori scutit și de unele munci mai grele. Iar toate aceste fapte, cum spuneam, atrag o mânie din partea fraților săi, o mânie justă, am putea spune, pentru că cu toți ne mâniem sau ne enervăm atunci când cineva este favorizat, când este tratat cu oarecare simpatie, când îi se oferă ceva în plus decât ni se oferă nouă. Însă Iosif, pe de altă parte, este și omul contradicțiilor, pentru că stârnește bucurie în sufletul tatălui său și stârnește invidia fraților. Mai apoi stârnește admirația lui Putifar, slujitorul faraonului, care îl pune mare demnitar la casa sa, dar atrage antipatia soției acestuia, care stârnește un plan mișelesc și îl aruncă în închisoare. În închisoare, iarăși, găsim contradicție, pentru că el trăiește într-un mod umilitor acea acuză a soției lui Putifar, însă este înălțat de faraon și este recunoscut ca mâna dreaptă a regelui Egiptului. Iosif stârnește contradicție prin viața sa și să stârnește contradicție și cel care este coerent cu vocația sa. Este destinul celui care face alegeri precise, alegeri hotărâte și care nu vrea să devieze de la planul existențial al vieții sale. Orice creștin care face alegeri de viață coerente este destinat într-un anumit fel să stârnească astfel de opoziții, astfel de reacții contrare. Este ceea ce ne spune și Mântuitorul în Evanghelie uneori: în lume veți avea necazuri, și vom avea necazuri mai ales atunci când ne vom trăi în mod autentic vocația noastră de creștin. Vom avea necazuri atunci când vom spune nu unei mentalități care circulă împrejur și ne împotrivim curentului și dorim să trăim altfel decât cum trăiește lumea de astăzi. Creștinul care este coerent cu vocația sa atrage pe de o parte bucuria, admirația unora care îi apreciază alegerile, unora care se simt provocați de alegerile celui chemat, însă pe de altă parte atrage și antipatia sau dezamăgirea sau lipsa de înțelegere a celor care nu sunt de acord cu alegeri coerente de viață.
Este destinul nostru al tuturor și trebuie să ne punem mari semne de întrebare atunci când toată lumea este de acord cu noi. Pentru că atunci ceva nu funcționează în viața noastră, pentru că nu există cale de mijloc, nu putem să fim plăcuți tuturor. Câteodată, în mod obligatoriu, trebuie să spunem și nu, iar acest nu atrage antipatie, atrage neînțelegere din partea semenilor noștri. Și să-i cerem de aceea lui Dumnezeu harul să descoperim drumul vieții noastre în așa fel încât să fim coerenți cu alegerile pe care le facem, indiferent de mediu, să nu ne comportăm asemenea unor cameleoni care își schimbă alegerile în funcție de cei pe care îi are împrejur, în funcție de oamenii de care suntem înconjurați. Și Iosif atinge punctul existenței sale, punctul principal al vieții sale, în momentul în care îi reîntâlnește în Egipt pe frații săi, în momentul în care este vizitat de fiii lui Israel pentru a le dărui hrană, pentru că în Canaan era foamete mare, ne spune Cartea Genezei. Însă este interesant cum Iosif s-a lăsat schimbat de Dumnezeu. De-a lungul parcursului său existențial, ani și ani de zile, Iosif, prin diferite întâmplări, a înțeles de fapt care este scopul vieții sale, nu acela de a ține darul primit pentru sine, cât mai ales de a sluji binelui celorlalți. Și o face și atunci când este în închisoare și atunci când este pe cea mai înaltă treaptă a tronului. Îi slujește pe ceilalți și atunci când este pus să hrănească poporul egiptean și atunci când frații săi vin la el pentru a cere hrană. Este, dacă vreți, și destinul nostru al tuturor de a pune visurile noastre în slujba celorlalți. Iosif reușește să facă acest lucru și chiar își depășește vocația sa atunci când, primindu-i pe frați, reușește să îi ierte. Dacă veți citi fragmentul din Cartea Genezei, de la capitolul 45, veți descoperi cum nu există nicio răzbunare, nicio pedeapsă, nicio ură în sufletul lui Iosif, ci doar câteva acțiuni care îl ajută să se convingă de sinceritatea iubirii fraților săi pentru tatăl său. Și atunci el se regăsește, frate între frați. Atunci visurile sale se împlinesc cu adevărat. Și așa este fiecare vocație. Este un vis care de-a lungul timpului se concretizează din ce în ce mai mult, prinde contur, pe drumuri nebănuite, pe cărări de multe ori necunoscute, însă care se conturează nu atât pentru omul singur, pentru omul chemat, cât mai ales pentru toți cei pe care omul îi are împrejurul său. Pentru că fiecare vocație este în slujba comuniunii, în slujba comunității. Și mai mult decât atât, orice vocație fără vis este săracă, pentru că se aplatizează, devine doar umană și nu are nimic creativ în ea, repetă doar ceea ce fac alții. Însă este riscul și unui vis fără vocație, adică a unui vis în care să-L eliminăm pe Dumnezeu și planul Său, în care Dumnezeu să nu fie prezent, în care Dumnezeu să nu purifice visul nostru, să nu înlăture toate acele componente mai puțin mature sau dăunătoare vieții noastre. Și atunci viața noastră se transformă în ceva efemer, nu are consistență, nu are capacitatea de a fi fidelă, nu are disponibilitatea de a-i sluji pe ceilalți. Și orice vocație, la sfârșit, depășește chiar și cel mai grandios vis. Este și cazul lui Iosif, pentru că el reușește să fie salvare nu doar pentru sine, ci și pentru frații săi. Iar atunci când se descoperă fraților săi, el nu îi acuză niciun moment, ci din contra. Am putea spune că împreună cu ei face o lecție de teologie a vocației, adică o lecție în care le descoperă fraților cum de fapt Dumnezeu a fost Cel care l-a chemat, Dumnezeu a fost Cel care l-a condus. Și nu de mai puțin de 4 ori le repetă: nu voi m-ați trimis în Egipt, ci Dumnezeu m-a condus aici.
Dumnezeu m-a pus să fiu tată peste Faraon și domn peste țara Egiptului. Dumnezeu și nu voi a făcut ca să ajung acum aici în Egipt și să pot să vă hrănesc. Este destinul oricărei vocații, cum spuneam, aceea de a descoperi de-a lungul vieții, printr-o privire retrospectivă, toate acele binefaceri pe care Dumnezeu ni le-a făcut, chiar și acceptând în viața noastră nedreptatea sau nelegiuirea celorlalți. Iosif a înțeles că în spatele nedreptății, în spatele nelegiuirii, în spatele a tot ceea ce a îndurat în viața sa, se afla și mâna ocrotitoare a lui Dumnezeu, care a avut grijă ca viața sa să se împlinească și visul său să devină realitate. Noi toți suntem chemați să trăim o astfel de vocație creștină, adică o vocație care să însemne împlinirea visului lui Dumnezeu, dar nu doar pentru noi, ci și pentru ceilalți, pentru cât mai mulți, și aceasta pentru ca lumea să înțeleagă că de fapt este mâna ocrotitoare a lui Dumnezeu cea care ne conduce pe drumurile vieții, că este Dumnezeu cel care regizează orice viață, însă este important ca din visul lui Dumnezeu să nu lipsească protagonistul principal, adică să nu lipsim noi. Noi nu suntem doar pasivi în mâna lui Dumnezeu, ci suntem subiecți activi, cei care de fapt decid și construiesc visul lui Dumnezeu pentru viața noastră. Ce vis are Dumnezeu pentru mine astăzi? Ce dorește cel mai mult de la viața mea? Reușesc să-i dau roadele lui Dumnezeu? Reușesc să înapoiez lui Dumnezeu ceea ce El mi-a oferit? Sau mă comport asemenea viticultorilor din Evanghelie, refuzând să-i ofer Domnului ceea ce îi se cuvine lui și fratelui meu ceea ce îi trebuie? Dumnezeu, Creatorul nostru, are un vis pentru fiecare dintre noi. Noi suntem cei care trebuie să îl împlinim, pentru ca în lume să nu mai fie niciodată foamete de iubire pentru nimeni pe acest pământ.